Cu aceste portocale frumoase vom pregăti o rețetă extraordinară, gustoasă și crocantă pentru sezonul de vară, dar nu numai. Salată de portocale. Avem nevoie de puține ingrediente. 3 portocale cu miez roșu, un fenel, măsline negre fără sâmbure, ulei extra virgin de măsline, sare și piper după gust. Acum putem începe. Pregătim mai întâi fenelul, îl tăiem în jumătate și eliminăm partea centrală, care e puțin cam dură. Apoi îl tăiem în felii foarte subțiri. După ce am tăiat tot fenelul, îl punem într-un bol mai mare . Continuăm cu portocalele pe care le curățăm de coajă. Apoi le tăiem în cerculețe pe care le vom tăia în jumătate. Le vom așeza în bol. Mai tăiem încă o portocală. Căutăm să eliminăm toată coaja, la fel ca și prima. Adăugăm o mână de măsline negre, fără sâmbure. Acum stoarcem sucul de la o jumătate de portocală. Îl vărsăm într-un bol mai mic. Adăugăm uleiul extra virgin de măsline, un pic de sare și piper după gust. Amestecăm bine această compoziție. Îmbinând-o apoi cu fructele și legumele. Amestecând bine. Lăsăm să se odihnească pentru 10 minute. După 10 minute vom așeza salata frumos într-o farfurie. Vom folosi ultima portocală tăiată în felii, în formă de cercuri, cu tot cu coajă. Aceste felii le aranjăm pe marginea farfuriei. Iar în mijloc așezăm salata, câteva bucățele de portocale, câteva măsline și un pic de fenel.
Salata noastră este gata. Poftă mare!